Salut, eu sunt Fimi și bine ați venit la un nou episod din Brawl Stars, episodul 4. Astăzi, după cum puteți vedea, m-am jucat o singură seară din greșeală și am ajuns la 105 litri de trofee. Am trecut, așa că aplauze că am trecut la 105 de trofee. Așa. Așa. Fraților, am o veste foarte proastă. Brawl Stars începe să nu mai fie atât de interesant și asta nu-mi place, deoarece prietenii mei încep să se joace Clash Royale. Mie nu prea îmi place Clash Royale și Clash Royale este cel mai tâmpit joc din toată România, mi se pare. E doar un joc cu același meciuri, bla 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 bla. Poate și Brawl Stars, dar Brawl Stars are chestii mai miștocare, așa, mai cu ecran mare, nu ca Clash Royale are un ecran mic, ci și prea greu, gemuri. Gândiți-vă bine, fraților, nu mai vă jucați Clash Royale, că e un joc de tâmpit. Trebuie să mă înțelegeți și pe mine. Că e un joc de tâmpit. Că na, n-ai de ce. Deci Clash Royale este un joc tâmpit. Vă recomand să nu mai vă jucați Clash Royale niciodată. Cum ar fi, prietenul meu Daniel astăzi a arătat moie la Brawl Stars. Ceea ce m-a supărat cam foarte rău. Că mie îmi place Brawl Stars. Deci, uite, bine că am spus-o, deoarece că vreau ca Daniel să se schimbe. Am unul cu cineva. Fug. Dar de ce n-am net? Hai mă, dar ce e fricolul ăla, bă? Amă! Furia, bă! Cine furia? Ia și frumoasă. Gata, mă, l-am bătut. Deci vreau să vă zic să nu mai vă jucați Clash Royale. E cel mai tâmpit joc. Astăzi colegii mei din clasă s-au jucat Clash Royale, mai Clash Royale, tot. Eu am fost singurul care nu s-a jucat Clash Royale, dar tot vreau să vă zic, nu m-au jucat Clash Royale. Am ajuns la 161 de trofee. A, stai, am să încerc și pe ăsta nou. Pe cine îl iau? Ron Anthony. Deci vreau să vă zic că nu mai vă jucați Clash Royale niciodată, nu-mi place. Uite, în acest video vorbim numai de Clash Royale. Să nu vă stați minte. Că nu-mi place Clash Royale-ul, nu mi-e place. Ce na, mie îmi plăcea când urmia era cu Brawl Stars, dar acum cu Clash Royale. Am văzut pe aia în ăla, ca și cum se vedea. Am văzut prietenul meu. Îi plăcea numai Clash Royale-ul ăla. Cu Clash Royale! Muie Clash Royale! Muie! Deci Clash Royale merită 0-0. Fuck you, Clash Royale! Fuck you! Astăzi sunt foarte supărat. Foarte supărat că am văzut pe Daniel arătând muie. Foarte supărat. Când îi văd ce supărat sunt. Deci când îi văd ce de supărat sunt. Atât de supărat de pierd jocul. Trebuie spawnit. Da, ce greu să te joci, frate, aici, de ce gai eu. Ah!
mai am multă viață, bă, frate, te recunoște. Cred. Da, până, până, știți că pe vremuri Clash Royale enerva mult copii. Deci atunci am zis, opri jocul Clash Royale, Clash Royale este cel mai pro joc din lume, nu mai pot de Clash Royale. Mă doar un cur de Clash Royale, renunțați la Clash Royale, mă auziră, se renunța la Clash Royale. Uite, din cauza că vă jucați mai mult Clash Royale, pierd. Renunțați. Prost, deschise, na. Dar renunțați la Clash Royale, renunțați. Deci acest video este și pentru copiii care se joacă numai Clash Royale. Toată clasa mea numai Clash Royale e. Acum numai cu Brawl Stars. Fuck you Clash Royale, fuck you. Abia aștept ca într-o zi să revină și Brawl Stars. Abia aștept. Bă, m-au zis, bă. Nu mai vreau Clash Royale, bă, muielor. Muie, numai Clash Royale sunteți. Bă, vă dați și mare că vă place Clash Royale-ul. Nu credeți-mă, pe vremea mea așa era. Îți dau două ușa mare că îi plăceau Clash Royale, bă. De renunțați la Clash Royale, bă, mă auziră. Fuck you la ăștia cu Clash Royale, bă. Nu merită niciun bine. Merită iadul, mă auziți, merită iadul. Clash Royale merită iadul. Merită iadul, Clash Royale, bă, merită iadul, bă, mă auziți, bă, manielelor. Merită iadul. Fuck you! Mă! Nu cred! Nu! Asta din cauza că vă jucați Clash Royale! Opriți-vă din Clash Royale! Atenție toată lumea! Nu mai vă jucați Clash Royale niciodată! E doar un joc nenorocit! E doar un curvă! Din cauza voastră pierd aici! Nu mai vă jucați Clash Royale! Prost, eu m-am cam supra când Daniel arta mui la Brawl Stars! Deci credeți-mă! Nu mai vă jucați Clash Royale! Nu mai vă jucați în pula mea! Doar atâta, bă, știu și eu binele vostru, nu mai vă jucați, ok? N-am înțeles? Prieteni buni, nu? Ok, gata. Lăsați deoparte, fuck you, Clash Royale, fuck you. Deci bine, lăsați dracu Clash Royale în pace. Că nu mai merită. Deci nu e bun. Nu, eu vă zic bine, vă să renunțați! Renunțați că e bun să luăm jocul! Deci fuck you la cei care se joacă numai Clash Royale-ul! Deci eu nu cred așa ceva! N-am bani! Deci eu vă zic să nu mai vă jucați Clash Royale-ul! Deci eu zic că nu mai vă jucați Clash Royale-ul! Nu e bun Clash Royale-ul! Nu e Clash Royale-ul! Nu e din tot scopul! Clash Royale va fi diavol. Uite, acum la noi plouă că jucați Clash Royale. Renunțați la Clash Royale. Și gata, m-am înțeles, renunțați. Nu mai, nici merită iadul, Clash Royale, merită iadul. Mai de ce? Merită iadul, bă. Bă! Fuck you, merită iadul Clash Royale. Cine e de acord cu mine?
cine e de acord cu mine? Cine e de acord cu mine? Cine e de acord cu mine? Cine e de acord cu mine? Cine e de acord cu mine? Cine e de acord cu mine? Merită iadul, bă. Deci merită iadul, Clash Royale. Clash Royale merită iadul, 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 Clash Royale, iadul, iadul, merită iadul. Iadul Clash Royale, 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 iadul Clash Royale. Când a zis numai iadul Clash Royale, am câștigat. Nu ai văzut ca Clash Royale niciodată, frate, nu merită, nu merită. Frate, uite, na. Lăsați Clash Royale deoparte și jucați-vă Brawl Stars, bă, Brawl Stars. Am auzit, Brawl Stars merită bine. Brawl Stars vă iubește cel mai mult. Brawl Stars, renunțați la Clash Royale, jucați-vă Brawl Stars, frate, bun Brawl Stars. Am încercat să mă joc și o Clash Royale și na, prea prost, prea plictisitor, ștergeți, nu merită. Și fraților, cam atât cu acest episod, am ajuns la 173 de trofee. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, eu am fost Sebi.